Mulți fac greșeala asta când plantează afine. Am văzut oameni care cumpără butași frumoși, îi plantează cu grijă și totuși frunzele încep să se îngălbenească. Știți de ce? Afinele iubesc solul acid cu un pH între 4 și 5,5. Pământul din grădină este adesea prea neutru sau alcalin. Eu am găsit o metodă simplă care funcționează foarte bine. Fac o groapă mai mare de 40-50 cm adâncime și încep stratificarea solului. Pun un strat de îngrășământ de graj bine fermentat care ajută la dezvoltarea rădăcinilor. Apoi adaug un strat de turbă acidă, specială pentru plante iubitoare de aciditate. După ce așez planta, acopăr rădăcinile cu turbă acidă și pun un strat de mulț deasupra. Mulciul păstrează umiditatea, împiedică boruienile și menține aciditatea solului. Când ud afinele, evit apa de la robinet pentru că are calcar. Folosesc apă de ploaie sau apă lăsată să stea ca să se evapore clorul. Ud regulat, dar fără să exagerez, pentru că rădăcinile sunt sensibile. Afinele iubesc soarele din plin, așa că le pun în locuri însorite. Dacă respectați acești pași, plantele de afin se vor prinde perfect. Rezultatul? Tufe viguroase, frunze verzi și o grămadă de afine gustoase. Dacă v-a fost util, dați un like și abonați-vă la acest canal. Și scrieți-mi în comentarii cum ați plantat voi afinele.